Bună, dragilor! Sunt Andra Mihaela și am revenit cu capitolul 2 din cartea Ușa secretă către succes, capitol intitulat Cărămizi fără paie. Înainte însă de a începe, nu uitați să apăsați butonul de subscribe dacă n-ați făcut-o încă, să dați share și like la final dacă v-a plăcut și vă aștept și pe grupul privat de Facebook Îndrăznește să crezi, tehnicile lui Neville Goddard și ale altor mistici. Să începem. Capitolul 2. Cărămizi fără paie. Paie nu vi se vor da, dar numărul de cărămizi rânduit să-l faceți. Ni se spune în Ieșirea 5:18. În capitolul 5 din Ieșirea avem o imagine a vieții de zi cu zi, dacă îi dăm o interpretare metafizică. Copiii lui Israel erau robi ai faraonului, crudul conducător al Egiptului. Erau ținuți în sclavie, făureau cărămizi și toată lumea îi ura și îi disprețuia. Moise primise poruncă de la Domnul să-și elibereze poporul din sclavie. Moise și Aaron au mers la faraon și au zis către dânsul: „Așa grăiește Domnul Dumnezeul lui Israel, lasă pe poporul meu ca să-mi facă sărbătoare în pustie.” Acesta însă nu doar că a refuzat să-i lase să plece, ci le-a spus că avea să le facă sarcinile încă și mai dificile. Trebuiau să fabrice cărămizile fără să primească paie. Și-au ieșit căpetenile lor și slujbașii poporului și-au zis către popor: „Așa zice faraon, nu vă mai dau paie. Mergeți voi înșivă și vă adunați paie de unde veți găsi, dar din lucrul vostru nu vi se va scădea nimic.” Era imposibil să fabrice cărămizile fără paie. Fiii lui Israel erau asupriți de faraon, erau bătuți pentru că nu produceau cărămizile. Și atunci a sosit mesajul Domnului: „Acum duceți-vă dar și munciți. Paie nu vi se vor da, dar numărul de cărămizi rânduit să-l faceți.” Lucrând după legea divină, au putut să fabrice cărămizile fără paie, adică au reușit să realizeze ceea ce părea a fi imposibil. Cât de des se confruntă oamenii în viață cu o astfel de situație? În cartea sa Hints to Bible Students, sugestii pentru cei care studiază Biblia, Agnes M. Lawson spune: „Viața în Egipt sub oprimare străină reprezintă un simbol al omului aflat sub oprimarea cruzilor tirani, care sunt gândirea distructivă, mândria, frica, resentimentul, reaua voință și așa mai departe.” Eliberarea sub îndrumarea lui Moise reprezintă eliberarea pe care o dobândește omul față de tirani atunci când învață legea vieții, căci nu putem să ajungem niciodată sub har decât dacă ajungem mai întâi să cunoaștem legea. Legea trebuie făcută cunoscută pentru a fi împlinită. În Psalmul 111 citim în ultimul vers: „Începutul înțelepciunii este frica de Domnul. Înțelegere bună este tuturor celor ce o fac pe ea. Lauda lui rămâne în veacul veacului.” Dacă citim cuvântul Domnul ca lege, vom avea cheia afirmației. Frica de lege, de legea karmică, este începutul înțelepciunii și nu frica de Domnul. Atunci când știm că tot ceea ce trimitem în afară se întoarce la noi, începem să ne temem de propriul bumerang. Am citit într-o revistă medicală următoarele fapte care vorbesc despre efectul de bumerang de care a avut parte marele faraon. S-ar părea că, într-adevăr, trupul moștenește bolile transmise de-a lungul unui șir de generații, căci, după cum a spus domnul Moniahan la o conferință ținută la Leeds, faraonul asupritor a suferit o pietrificare a inimii. Domnul Moniahan a prezentat câteva imagini incredibile care ilustrau rezultatele operațiilor chirurgicale efectuate cu 1000 de ani înainte de Hristos, iar printre acestea se afla o imagine ce înfățișa
chiar rămășițele anatomice ale faraonului asupritor. Artera care pornea din inimă era atât de bine conservată încât a permis efectuarea unor secțiuni pe ea ani mai târziu. Nu puteai să faci deosebire între artera veche și artera nouă. Ambele inimi fuseseră atacate de aterom, o afecțiune în care sărurile de calciu se depozitaseră pe pereții arterei, făcând-o rigidă și lipsită de elasticitate. Volumul neadecvat al fluxului de sânge de la inimă a făcut ca artera să cedeze. Concomitent cu această afecțiune, existau schimbările care însoțesc un sistem arterial rigid. O îngustime a perspectivei, restricția și frica de întreprinderi riscante, o întărire la propriu a inimii. Așadar, duritatea inimii faraonului i-a întărit inima la propriu. Lucrul acesta este la fel de adevărat astăzi pe cât era cu mii de ani în urmă. Cu toții ieșim din Egipt, ieșim din robie. Îndoielile și fricile tale te țin în robie. Te confrunți cu o situație care pare deznădăjduită. Ce ai putea face? E ca în cazul făuririi cărămizilor fără paie. Dar amintește-ți cuvintele Domnului. Acum duceți-vă dar și munciți. Paie nu vi se vor da, dar numărul de cărămizi rânduiți să-l faceți. Vei face cărămizi fără paie. Dumnezeu găsește o cale acolo unde nu există niciuna. Am auzit povestea unei femei care avea nevoie urgent de bani pentru chirie, dar nu-i venea în minte nicio cale în acest sens, epuizase toate mijloacele. Cu toate acestea, pentru că era o adeptă a adevărului, a continuat să-și rostească afirmațiile. Câinele ei a scâncit și a cerut să iasă afară, așa că i-a pus lesa și a ieșit pe stradă în direcția obișnuită. Însă câinele trăgea de lesă și voia să meargă în altă direcție. Ea l-a urmat, iar în mijlocul străzii, peste drum de un parc, s-a uitat în jos și a văzut un sul de bagnote, l-a luat și a constatat că era exact cât îi trebuia ei ca să plătească chiria. S-a uitat la anunțuri, sperând să-l găsească pe posesorul acelor bani. Prin preajmă nu se aflau case. Mintea rațională, intelectul, reprezintă stăpânirea faraonului asupra conștiinței tale. Va spune în continuu, e cu neputință de înfăptuit. La ce bun? Trebuie să acoperim aceste sugestii sumbre cu o afirmație vitală. Să luăm de exemplu această afirmație. Imprevizibilul se întâmplă, binele meu aparent imposibil se înfăptuiește acum. Asta pune capăt oricărei argumentații venite din partea armatei vrăjmașe, care este mintea rațională. Imprevizibilul se întâmplă. Aceasta este o idee căreia nu-i poate face față. Mai mult decât pe vrăjmașii mei, m-ai înțelepțit. Gândurile tale vrăjmașe, îndoielile tale, fricile și neliniștile tale. Gândește-te la bucuria de a fi pentru totdeauna cu adevărat eliberat de faraonul asupritor, de a avea înrădăcinată în subconștient ideea de siguranță, sănătate, fericire și abundență. Ar însemna o viață eliberată de orice fel de limitări. Ar fi împărăția despre care vorbea Iisus Hristos, în care toate lucrurile ne sunt automat adăugate. Spun automat adăugate pentru că totul în viață e vibrație. Iar când vibrăm pe frecvența succesului, a fericirii și a abundenței, lucrurile care simbolizează aceste stări de conștiință ni se vor atașa. Simte-te bogat și plin de succes și brusc vei avea un cec mare sau un cadou frumos. Am să vă spun o poveste care arată cum funcționează această lege. Am fost la o petrecere unde oamenii jucau diverse jocuri de societate, iar cel care câștiga primea un premiu. Premiul era un evantai frumos. Printre cei prezenți se afla o femeie foarte bogată, care avea totul. Numele ei era Clara. Cei mai săraci decât ea și plini de resentimente s-au adunat la oaltă șoptindu-și: să sperăm că nu câștigă Clara evantaiul. Bineînțeles că ea l-a câștigat.
fiindcă era lipsită de griji și vibra pe frecvența abundenței. Invidia și resentimentele îți scurt-circuitează binele și ține vantaiele departe de tine. Dacă se întâmplă să fii invidios și plin de resentimente, spune următoarea afirmație: ceea ce a făcut Dumnezeu pentru ceilalți, face acum pentru mine și chiar mai mult. Atunci toate evantaiele și toate lucrurile vor veni spre tine. Nimeni nu-i dă unui om decât el însuși și nimeni altcineva nu ia de la un om decât el însuși. Jocul vieții este un joc solitar. Pe măsură ce tu te schimbi, se schimbă și regulile. Acum să ne întoarcem la faraonul asupritor. Nimeni nu iubește un tiran. Îmi amintesc de o prietenă pe care am avut-o cu mulți ani în urmă și pe care o chema Leti. Tatăl ei avea o mulțime de bani, dar le oferea ei și soției lui doar hrana și hainele necesare, nimic în plus. Am fost colege la școala de artă, iar acolo toți studenții cumpărau reproduceri după Victoria înaripată, Mama lui Whistler sau altă operă care să aducă arta în casa lor. Tatăl prietenei mele numea toate aceste lucruri jafuri. Avea obiceiul să spună: nu mi-aduce acasă jafuri. Așa că ea ducea o viață lipsită de culoare, fără Victoria înaripată pe biroul ei sau Mama lui Whistler pe perete. Tatăl ei le spunea adeseori: când o să mor eu, o să fiți amândouă înstărite. Într-o zi cineva a întrebat-o pe Leti: când o să pleci în străinătate? Căci toți studenții de la artă călătoreau în străinătate. Ea a răspuns voioasă: abia după ce moare tata. Oamenii sunt mereu nerăbdători să scape de lipsuri și de asuprire. Să ne eliberăm acum de tiranii gândirii negative. Am fost sclavii îndoielilor, ai fricilor și ai neliniștii. Să ne eliberăm acum, așa cum au fost eliberați fiii lui Israel de către Moise, și să ieșim din țara Egiptului, din casa robiei. Găsește gândul care e cel mai mare asupritor al tău. Găsește vinovatul. Primăvara, în zonele de exploatare forestieră, buștenii sunt expediați în număr mare pe râu în jos. Câteodată, aceștia se împotmolesc și astfel se creează un blocaj. Muncitorii caută vinovatul, adică bușteanul care a provocat tot blocajul, îl îndreaptă pe cursul apei și atunci ceilalți bușteni sunt duși din nou de râu. Poate că vinovatul în cazul tău este resentimentul. Resentimentele țin binele tău departe de tine. Cu cât ai mai multe resentimente, cu cât acestea se vor înmulți. Mintea ta capătă obiceiul de a nutri resentimente, iar pe chipul tău se vor vedea mereu doar resentimente. Ceilalți te vor evita și vei rata marile oportunități care te așteaptă în fiecare zi. Îmi amintesc de acum câțiva ani, străzile erau pline de oameni care vindeau mere. Aceștia se trezeau devreme ca să prindă cele mai bune zone. Străbătând Park Avenue, am trecut de mai multe ori pe lângă un astfel de vânzător. Expresia de pe chipul lui era una dintre cele mai dezagreabile din câte am văzut vreodată. Când oamenii treceau pe lângă el, striga: mere, mere, dar nimeni nu se oprea să cumpere. Am cumpărat de la el un măr și i-am zis: n-ai să vinzi niciodată mere dacă nu-ți schimbi expresia feței. Mi-a răspuns: dacă individul ăla de acolo mi-a ocupat colțul. I-am spus: nu contează colțul, poți să vinzi mere chiar aici unde ești, dacă ai o expresie plăcută. Bine, doamnă, mi-a zis, iar eu mi-am văzut de drum. În ziua următoare l-am văzut, iar fața lui avea cu totul altă expresie. Vindea mere de zor cu zâmbetul pe față. Așadar, găsește vinovatul în cazul tău. S-ar putea să ai chiar mai mulți vinovați, iar buștenii succesului, ai fericirii și ai abundenței vor începe să curgă pe râul tău. Acum duceți-vă dar și munciți. Paie nu vi se vor da, dar numărul de cărămizi rânduiți să-l faceți. Dragilor, acesta a fost capitolul al doilea din Ușa secretă către succes. Așa cum v-am spus de mai multe ori, același lucru
ne expune și Florence Scovel în acest capitol, pentru a manifesta orice dorință și pentru a avea o viață lipsită de griji, trebuie să rezolvăm traumele pe care le avem din copilărie sau poate chiar din viața adultă, pentru ca dorințele să vină, dar și să rămână în viața noastră. Este foarte important acest aspect. Vom dezbate acest subiect cu altă ocazie. Până la următorul filmuleț, dragilor, să avem cu toții pace în suflet.